Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Ce mai faceți? Sper că sunteți bine. La voi ninge? Sau cel puțin îngheață? Sunt sigur că da. Dar ce faceți cu înghețurile acestea târzii, când vă treziți că pomii au plecat în vegetație și dintr-o dată a venit un îngheț, a distrus toți mugurii floriferi și s-a dus producția pe anul ăsta? Da, ce să facem? Așa a fost anul ăsta, așa a dat Dumnezeu. Dar ce faceți anul viitor când se întâmplă același lucru? Și anul viitor și aveți un pom, vă treziți după 5, 7, 8, 10 ani că vă n-ați mâncat un măr, n-ați mâncat o cireașă, n-ați mâncat nimic din ea cu caisul piersică, pentru că întotdeauna a înghețat, s-a întâmplat ceva și nu a fructificat. Ei bine, despre asta vreau să discutăm în materialul de azi și să facem o diferență între soiurile târzii și soiurile timpurii, pentru că dumneavoastră trebuie să știți care este această diferență atunci când vă duceți să vă cumpărați pomul pe care îl puneți în grădină, nu? De aici vă vine o grămadă de probleme. Da, tocmai ce venise cineva până la mine și a trebuit să întrerupem, dar să reluăm. De aici vă vine o grămadă de probleme, tocmai din cauza că atunci când cumpărați diferiți pomi, diferite soiuri, din marketuri, din pepiniere și așa mai departe, îl vedeți acolo propriu zi și zici, bă, ce, eu vreau un cireș, vreau un piersic, vreau un măr, vreau un cais, unde e? Îl văd acolo într-o parte pus, la market mă duc și mi-iau ce vreau, un cireș, 2 cireși, mi-iau 2 cireși, ce vreau, un măr, mă duc și mi-iau 2 mări, sau dacă merg în pepinieră, doamnă, dați-mi 2 cireși, păi, iată, care vrei, mai mari, mai mici, mai galbene, roșii, portocalii, ia 2 cireși. Dar nimeni nu spune și nimeni nu vă învață cum trebuie să alegeți acești pomi, în funcție de locul în care locuiți, pentru că automat, dacă dumneavoastră locuiți pe altitudine, într-o zonă de deal, pe altitudine de 5-600 de metri, automat înghețurile sunt mai târzii acolo. Și dumneavoastră poate v-a dat cu coana respectivă sau v-ați dus și ați luat la market un pom care este timpuriu, adică perioada lui, startul lui vegetativ este cu 1 până la 3 săptămâni mai devreme decât ar trebui el să plece normal în vegetație, în zona dumneavoastră. Ei bine, în acest caz, dacă locuiți pe o altitudine mai mare, trebuie să luați un soi târziu, pentru că acela pleacă cu 1-3 săptămâni mai târziu în vegetație, startul lui vegetativ va fi mult mai întârziat față de cel care l-ați luat mai devreme, care înflorește mai repede. Deci, în concluzie, diferența între soiurile târzii și soiurile timpurii este următoarea. La soiurile timpurii vorbim despre pomi a căror start în vegetație, adică perioada de plecare în vegetație, de înflorire, mugurire, înflorire, înfrunzire și așa mai departe, fructificare, este cu 1 până la 3 săptămâni mai devreme decât ar fi normal pentru un pom într-o anumită zonă geografică. Un soi mai târziu este soiul care pleacă mult mai târziu, cu 1 până la 3 săptămâni în startul de vegetație, adică la fel înmugurire, înfrunzire, înflorire și așa mai departe, față de cel timpuriu. Asta este diferența, iar dumneavoastră când mergeți și vă uitați în marketuri și nu găsiți informațiile acestea pe etichetă, nu-l cumpărați, mergeți la pepiniere, sunt o grămadă. Sau căutați pe internet sau comandați de undeva și vedeți, eu vreau să cumpăr un soi de pom mai timpuriu și este recomandat cam în toate zonele țării noastre, pentru că avem o climă temperat continentală, bineînțeles, avem influențe și așa mai departe, să cumpărăm și să punem în grădina noastră soiuri târzii, soiuri al căror start în vegetație este mult mai târziu față de cât ar fi normal, pentru că sunt soiuri de acest gen. Și astfel dumneavoastră veți putea avea mult doritele fructe în grădina dumneavoastră. Deci cam asta este diferența și cam asta trebuie să căutați dumneavoastră și să faceți diferența între aceste soiuri. Chiar dacă este din aceeași specie, specia cireș, pot să avem și soiuri timpurii și soiuri târzii și soiuri semi-timpurii, semi-târzii și așa mai departe. Dar dumneavoastră, în funcție de locul în care locuiți, alegeți. Acum, dacă locuiți în zona Oltenii, în zona Gorjului, acolo sunt niște influențe submediteraneene. Acolo, teoretic, ar putea să meargă și soiile acestea timpurii sau semi-timpurii. Acum, dacă dumneavoastră faceți o cultură prin care să vindeți și să scoateți producția mai repede pe piață, să fiți primii înaintea celorlalți și locuiți într-o zonă care vă permite acest lucru, atunci puteți să vă comandați și să vă plantați soiuri timpurii. Este valabil în toate speciile pe care vreți să le plantați în grădina noastră, numai la pom. Este valabil și la arbuști, este valabil cam la orice specie. Aceste întârzieri, aceste pauze mai devreme sau mai târziu de startul vegetativ. Dacă locuiți în zona Bucovinei, în zona Sucevei, acolo aveți o climă baltică, este mult mai rece, acolo obligatoriu trebuie soi târziu. La fel cum este în partea Ardealului și așa mai departe. Așa că, dragilor, sper să vă fie de folos aceste informații și fiți atenți atunci când cumpărați. Sau cel mai important, întrebați atunci când cumpărați. Domnule, eu locuiesc la deal, la mine începe și îngheață până în martie, până în aprilie mai trezesc cât un îngheț. Ce îmi recomandați? Că ea știu de acolo, da?
foarte plictisit și nu o să vă stea să vă dea dumneavoastră detaliile fără ca dumneavoastră să întrebați aceste lucruri. Așa că start sezonul de cumpărare în curând, start sezonul de plantare în curând, aveți grijă ce faceți. V-am pupat!